You suck dick. Suck dick. Wow! Oh, suckers team. Suckers, you too suck. Suckers. American bitches. Say hello to YouTube, please. Fuck you, bitch. I fuck your mama. I fuck your mama. Bă, Capi, înregistrează! You sucker. And you're American bitch. Suck you, bitch. You stupid motherfucker. Yo, bitch. Sucker. And mute it. Sucker. Bă, dați-mi kick, vă rog. Gabi, te rog, dă-mi kick. Gabi, te rog, dă-mi kick. Please kick me, please. No, kick me! Bă, că te las pe Oh my mine. god, it's good tactic. Da, vreau și eu să It's fac good rank! tactic, bro. Tu ai rank, ai crancat ieri. Păi și tu ai rankat azi! Vertuxa, please kick me. And No, Gaby bro, is no, noob. bro. No, Kick bro, me. I love you. You suck dick. Kick No, me! yeah, I don't kick you, bro. I don't kick you. You suck dick, bro. Suckers. Your Suckers mother team. suck dick. Suck. Gabi, dă-mi kick, te rog. You suck. Mie, mă, bă, tu ai rankat azi, mă! Ah, Păsăne, nu, dă Gabi mie kick. Bă, ăla sunteți! Mă, mie kick! Gabi, dă mie kick. Hey, bitch, you suck my dick. Gata, dă mie și după îți dau eu ție. Da, cum că îmi dai mie? Da, dă kick, dă-i mă kick, bă, că mai facem campe! Don't kick me. Oh. Oh my fucking god. Oh, suck dick. Suck dick. Russia, fuck your America. Russia, fuck off. Ai, mă. Fuck yeah. A, bă, s-au dus toate winurile alea, bă, la... Șali mele. Thank you. S-au dat... Eu am fost kickat. Ia, mi-a spus meciul. Ia, este, să-i fac din nou. Fucking shut up.